facă tuturor noi, în numai vreme, numai atât de tare, în președința Asociației de Stații UNESCO, aștepte proiectului de carte visuală, organizează și poate să proiecte de muzică simbolică și muzică clasică și concerte de muzică clasică în care e important în care e fac aceste lucruri să se întâmple și o ambiția noastră ca să facem ca acest loc care a fost aminte ale cu posibilitate un loc foarte activ în care să se întâmple evenimentul cum este acesta de astăzi. Noi asigurăm managementul acestui loc și vrem să ne asigurăm că calitatea expozițiilor și lucrurile care se întâmplă aici sunt de cea mai bună calitate. Eu vă mulțumesc absolut despre acești doi mari artiști care expun pesimese și structura respectivă. Nu trebuie să spun foarte multe lucruri. Ei sunt cunoscuți și cunoaștem, mă bucură că putem să definim o astfel de manifestare. Și avem aici un specialist care va vorbi despre ce se întâmplă pe pereți și structurile respective. Dau cuvântul de organizare de o stație pentru a vă spune mai multe cuvinte și a avea punctul de vedere al specialistului. Mulțumesc mult de tot! Doamne și domnule, vă spun bună ziua și bine ați venit la vernisajul acestei expoziții care reprezintă, fără doar și poate, un eveniment artistic cu totul deosebit de care o să ne aducem aminte multe vreme de aici înainte. Spun acest lucru pentru că expunerea pe sinezele și pe setul reprezentă așa se varie de artiste care sunt bine cunoscute de către publicul iubitor de arte, de către criticii de arte, de cei care îndrăgesc acest mod de exprimare artistică, atât aici în București, cât și în alte orașele țării unde ei au expus, precum și în străinătate. O să vedem că fiecare dintre cele două expozante a reușit să se consolideze imaginea proprie pe străinătate pe mai multe continente. Este, de pe de altă parte, o expoziție care se prinde prin consistența ei cu totul și totul excepțională și prin modul de abordare a unei realități complexe. Nu este pur și simplu un spectacol de văzut, este un spectacol de analizat, este, dacă vreți, un complex de modalități de exprimare în care ideea sensibilă se pune în materie și fie că este vorba de piatră, de structură, de piatră prețioasă sau de ulei pe pânză, într-o manieră rar întâlnită, să spun așa. Atât în cazul lui Sfântul Stănescu, Sfântul Stănescu, care spune că și în cadrul Sandrii Papa Pictorisa, prezentă pe simetele acestei galerii, vom observa faptul că ele abordează problema altor situații din perspectiva unor cosmogonii personale, subiective, dar pe de altă parte, cu totul cu totul remarcabile atunci când ele sunt transcrise prin actul artistic propriu-zis. Este atât cultura pe care o vedeți că și cultura sunt acte artistice în care componenta sensibilă este subordonată cu componente raționale și componente de idei, ca să mai spun așa. Elena Sundu Stănescu are o operă tensă, o operă a întregului de când vine cunoaște, structurată în mai multe cicluri. Primul dintre ele se numea Zburătăciți, un titlu care se referă de fapt la ideea de zbor, nu la ceea ce au primit acest cuvânt în metalul limbajului comun. Ulterior, ea a avut un alt ciclu intitulat Cucruri, după care a urmat Fermastra, după care a urmat un alt ciclu Cupor al Lumii și, în fine, ciclul care dă și titlul acestei expoziții, Gândul Clip. Expoziția de la Elite Art Gallery are acest titlu, așadar, Gândul Clip, Alexandra Papa, regăsindu-se sub acoperimentul semantic al acestei simptome, pentru că, așa cum spuneam, pictura ei, ca și sculptura Elenei Sfântul Sănescu, se trag din abstracțiile, din sfera înaltă, realizată, dar cu atât mai profundă, a conceptelor de maximă generalitate pe care îl vor să le realizeze, să le facă fericite. Elena Sfântul Sănescu raportează deci această perspectivă a creației, nu
ultima instanță lumii în care trăim și apăsăsirii sensului, din perspectiva instrumentului prin care divinitatea generează sau a generat această lume, a principiului care îl face să existe și să se miște, să continue, să se expansioneze în spațiu și timp. Este vorba de iubire. Fără doar citatul, de fapt, ultimul ciclu care se numește Universul Iubirii, iar toată creația este pusă sub semnul cuvântului și al iubirii. Dar nu este vorba de iubirea comună, iubirea pe care o trăiește fiecare părinte. Nu este vorba despre conceptul, dacă vreți, de iubire. Este vorba de acea iubire pe care Spinoza o numea iubirea intelectuală de Dumnezeu, deci Dumnezeu este creatorul, instrumentul prin care el vorbește Universul este iubirea, iar pe de altă parte, pentru a spune într-un plan artistic mai sensibil, este vorba de acea iubire de dimensiuni cosmice pe care atât de frumos o caracterizează Dante în ultimul vers din Divina Comedie, și anume iubirea care mișcă sol și stele. Aici sunt expuse câteva lucruri de scriptura Ionin Sudostănescu. O să vă uitați cu atenție la ele, sunt toți, sunt portrete, portretul fiind, de fapt, un alt motiv al întregii sale creații, dar vedeți că sunt și portrete de, cum să spun, obiecte cosmice, cum ar fi luna, pe care este portretul lunii, și anume din cosmice. În fine, Sandra Papa, cea de-a doua expozantă, abordau și această problemă a cosmogoniei personale, spune aceeași probleme de mare generalitate și de mare complexitate. Însă ea privește lucrurile din o altă perspectivă și anume din perspectiva lumilor posibile, a lumilor non-sensibile, a realităților non-sensibile, pe care le, se le poate totuși imagina și le pune pe preză pe o manieră cu totul și totul remarcabil. După cum am observat că, după cum s-a scris destul de mult și destul de frecvent, Alexandra Papa, pictura ei are tangențe, rădăcini, dacă vreți, dar o să revină asupra acestui subiect, în pictura metafizică lui George Bechirică, în pictura suprarealistă, în realismul fantastic, sau așa cum spunea cineva foarte inspirat, în realismul magic. Dar trebuie să, să facem o distinție foarte clară. Alexandra Papa nu se inspiră în aceste capotopere, nu în ultima instanță, în aceste cuvinte excepționale de importante în istoria artei moderne, și ea a ajuns prin demersul său propriu de ușire reflexivă, rațională și intuitivă, la acest demers artistic care se întâlnește în absolut, ca să spun asta în absolut artei, cu aceste cuvinte pe care le citează într-o manieră postmodernă, așa cum se întâmplă acum în întreaga cultură și în toate parierele acestea, pentru că altfel pe mersul propriu exprimat a fi necontact. Pe de altă parte, vreau să vă spun că nu exclud posibilitatea ca Alexandra Papa, datorită aceste naturi reflexive și studioase în ultimul instanță, așa le simt aleasă, cum să spun, să reflecteze mult și pe seama ceea ce a intrat în mentajul comun al științei, care ne întâlnim în fiecare zi. Lumile ei posibile sunt așa cum le vedeți, poate sunt un reflex al multiversului în care trăiește și în care vorbește știința actuală. Pentru că, pentru că cele mai noi teorii, dar să dați să simt că este și pe vezi în acela repartabil în această primise, universul pe care noi știam nicinit în spațiu și timp, nu este unic, este de fapt unul dintre universurile posibile care se fac un spectacol reimaginat pentru mintea omenească și care nu sunt totuși complet izolate și singuratice, plutind undeva în fel în an, se comunică între ele. Ei bine, acestea sunt probleme metafizice, complexitate, cu totul și cu totul excepțională. Dar dacă gândit la ele, este suficient dacă este artist adevărat, se pot să asiste pânză adevărate miracole vizuale. Lucrări care, pe primit cu gândul la lumea interioară, trebuie să închizi ochii pe care ai primit prin apă și să începi să meditezi, să gândesc, să te duce pe silul pe care ți l-a indicat intenția artistei. Lucrările ei sunt impecabil realizate, vedeți tehnica de execuție, vedeți totul excepțională, care este rezultatul unui, cum să spun, exercițiu întregat al suformării ei, profesională, de restaurator, de om care a studiat cu tuminiție, pictura Renaissance-ului și la fel flamand, special pentru cine este cel mai spune. De altă parte, Alexandra Papa accede la aceste lumi posibile,
înțelegerii complexității Universului și a modului în care ele funcționează. Aș vrea să vă spun că percep această expresie ca fiind ușor neobișnuită, tocmai prin faptul că aceste două superbe doamne, aceste două artiste excepționale, își pun probleme filosofice, metafizice, de o complexitate, am spus, excepțională, care în perioadele se conferă ca fiat bagajul minților masculine. La toate nici vorba de așa ceva, important este să puteți să ai o intuiție, să ai acces la aceea, la conceptul general pe care, dacă ai talent care și ești și muncitor, asta cum sunt cele două, ne trebuie să transpune, ne trebuie să auzi într-un limbaj sensibil, pe înțelesul celor care le admiră arta. Eu le felicit pe amândouă, și vă felicit pe dumneavoastră că a fost inspirație să veniți la această expoziție, vă las să vă repetați cu lucrările prezente aici. Vă mulțumesc mult! Vreau doar să vă mulțumesc pentru timpul pe care ni l-ați acordat și ați venit la acest vernisaj. Vă mulțumesc foarte mult! Având în vedere că acest loc este magic și este intim și este plăcut și este vital, care este destul de mic, trebuie să discutăm fiecare în fața domnilor și să putem în dialog cu fiecare lucrare. Tot acest domn și această clipă pe care eu încep să o transmit viitorilor, în ceea ce fac, de fapt sunt pregătită din viața mea, sunt pregătită din viața fiecare la pregătită de asta. Puteți să vă regăsiți în aceste lucrări ale orice de ideea. De ce este viața clipa? Clipa este când s-a dus la clipa, dar cu ce se vezi am făcut la tradiția, am făcut o expoziție foarte frumoasă, cum am făcut 15 ani, o clipa. Și clipa când este rezultatul această expoziție, care sunt clipe și fragmente de fiecare, care dacă comunicați cu o de la altă, nu se poate să mai găsiți și să fie cu mai multe. Vă doresc multă sănătate și clipe frumoase! Și într-adevăr să învățăm să ne bucurăm de aceste lucruri simple, să găsim în fiecare tablou o bucurie noastră și o regăsire interioară. Vă așteptăm cu drag zilele următoare, într-adevăr, această expoziție poate trebuie văzută și în liniște. Este foarte multă lume cea care ne bucură acest lucru, dar vă dorim să vă reîntoarceți și să vă discuție care poate vă împartă. Vă mulțumim și structură, dar vă și structură de chiar este o inițiativă pentru că, într-adevăr, dorim să avem și sculptura. Adică,